treaba ei, el în treaba lui. Fiecare cu a lui. Hai, e omul cu show până la capăt de fiecare dată. Aplauze pentru ei, le merită din plin. Mulțumim băieți pentru două oferit. V-a spus că până la și parcare e show la el. Răzvan, iar tărâmă concurența. Aplauze, bravo Sorin, bravo! Distrugeți propria mașină. Total, bravo! Bravo, nu mai e nimic de spus. Bravo Marius, bravo Călin! Așa și Marius pe mașina lui, bravo, felicitări! Mulțumim mult pentru show! Chiar meritați, n-am mai văzut o etapă de asta așa faină de mult, deși am văzut foarte. Mulțumim mult publicului pentru că a stat împreună cu noi și pentru că i-a aplaudat și i-a încurajat pe băieți. Vă mulțumim dumneavoastră, fiecare dintre dumneavoastră. Vă aplaudați singuri și vă meritați aplauze. Vă mulțumim foarte mult. Urmează premiera la scenă. Încă un cuvânt înainte de asta. Să știm când ați făcut evenimentul. N-am reușit să știm cum ați făcut. Îl faceți să zic amatul, doar că vă meritați aplauzele pe care le-ați făcut până acum. Vă mulțumesc mult. Vă așteptăm la scenă pentru premiere. Sunet și premiera la tuning, cele mai frumoase mașini care s-au adunat astăzi la Suceava pentru dumneavoastră. Urmează imediat diplomele, cupele. Noi ne dăm de fiecare dată, nu ca alții.